Urmează din partea primăriei municipiului Bacău doamna șef de cabinet demnitari Andreea Negru. Bună seara, domnule Iacob, doamnelor și domnilor, am să încep prin a vă transmite mesajul domnului primar, mulțumirile dumnealui pentru organizarea acestui eveniment și felicitările domnului Iacob pentru energia cu care de fiecare dată ne faceți cunoscută frumusețea culturii armene. Zilele trecute vorbeam unui prieten despre acest eveniment și mi-a adresat o întrebare foarte sinceră, mi-a zis, dar sunt armeni în Bacău și câți? Eu aveam privilegiul de a vă fi cunoscut, așa că am putut să răspund că da, sunt armeni în Bacău, însă pentru a afla câți am căutat pe Google și am aflat cam 120, nu? Așa. Mai mult. Dar mi-a stârnit curiozitatea întrebarea asta, așa că am căutat puțin despre istoria armenilor în Bacău și îndemn pe toți cei de față să caute. Sunt informații, nu foarte multe și ar merita să fie mai multe, însă foarte interesante și mi-au dovedit o dată în plus că Bacăul este un oraș care s-a format dintr-o uniune de culturi, religii și etnii. Și cred că aici ne stă frumusețea, că putem să venim ca un exemplu al modului în care aceste culturi se pot îmbina și pot genera frumos. Pentru că multiculturalism este un cuvânt frumos și trebuie să ținem de el. Trăim niște vremuri în care ni se vorbește foarte mult despre lucrurile care ne separă. Dar eu cred că trebuie să vorbim mult despre ce ne unește, să ne păstrăm individualitatea, cultura, dar în același timp să petrecem timp împreună. Așadar, vă urez 3 zile cu vreme frumoasă și un număr cât mai mare de băcăuani care să vină să vă asculte muzica, să vă urmărească dansurile și să vă admire podoabele pe care cu atâta generozitate ni le-ați adus aici să le vedem. Mulțumim mult și felicitări încă o dată!